Apărătorule cel mai mare și, Doamne, biruitorul iadului, ca cei ce ne-am izbăvit de moartea cea veșnică, cele de laude aducem ție noi robii tăi și zidirea ta, ci ca cel ce a îndurări nenumărate, de toate nevoile ne izbăvește pe noi, care cântăm ție, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Făcătorule al îngerilor și Doamne al puterilor, deschide mie nepriceputului mintea și limba, spre lauda preacuratului Tău nume, precum ai deschis auzul și limba celui surd și gângav de demult, ca să grăiesc și eu acestea. Iisuse minunate, mirarea îngerilor, Iisuse preaputernice, izbăvirea strămoșilor, Iisuse prea dulce, slava patriarhilor, Iisuse prea slăvite, tăria ocârmuitorilor, Iisuse prea iubite, plinirea prorocilor, Iisuse prea minunate, întărirea mucenicilor, Iisuse prea line, bucuria călugărilor, Iisuse prea milostive, dulceața preoților, Iisuse prea îndurate, înfrânarea pusnicilor, Iisuse prea dulce, bucuria prea cuvioșilor, Iisuse prea curate, mintea cea întreagă a celor curați cu fecioria, Iisuse cel mai înainte de veci, mântuirea păcătoșilor, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Văzând, Doamne, pe văduva care plângea foarte și precum atunci, milostivindu-te, ai înviat pe Fiul ei, pe care îl ducea să-l îngroape, așa înviază și sufletul meu cel omorât cu păcatele, iubitorule de oameni, și te milostivește spre mine care scânție. Aleluia! Înțelegerea cea neînțeleasă, căutând Filip să o înțeleagă, grăiam: Doamne, arată nouă pe Tatăl, iar Tu ai zis către dânsul: atâta vreme fiind cu mine, au n-ai cunoscut că Tatăl este întru mine și eu întru Tatăl. De aceea ție, celui ce ești necuprins, cu frică îți grăim. Iisuse, Dumnezeule cel mai înainte de veci, Iisuse, Împăratule cel puternic, Iisuse, Stăpâne cel îndelung răbdător, Iisuse, Mântuitorule cel prea milostiv, Iisuse, Păzitorul meu cel prea bun, Iisuse, curățește păcatele mele, Iisuse, ridică fără de legile mele,
Iisuse, iartă nedreptățile mele. Iisuse, nădejdea mea, nu mă lăsa pe mine. Iisuse, ajutorul meu, nu mă lepăda pe mine. Iisuse, ziditorul meu, nu mă uita pe mine. Iisuse, păstorul meu, nu mă pierde pe mine. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, care ai îmbrăcat cu putere de sus pe apostolii tăi, care ședeau în Ierusalim, îmbracă-mă și pe mine cel golit de toate faptele cele bune, cu căldura Duhului Tău celui Sfânt, și-mi dă mie să cânt ție cu dragoste. Aliluia! Iisuse, Cel ce-ai mulțime de îndurări, care ai chemat pe vameni și pe păcătoși și pe cei necredincioși, nu mă trece cu vederea acum pe mine cel asemenea lor, ci ca niște miri de mult preț primește cântarea aceasta. Iisuse, puterea cea nebiruită, Iisuse, mila cea fără de sfârșit, Iisuse, frumusețea cea preluminată, Iisuse, dragostea cea nebiruită, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu celui viu, Iisuse, miluiește-mă pe mine păcătosul, Iisuse, auzi-mă pe mine, cel zămislit într-o fără de legi, Iisuse, curățește-mă pe mine, cel născut în păcate, Iisuse, învață-mă pe mine netrebnicul, Iisuse, luminează-mă pe mine întunecatul, Iisuse, curățește-mă pe mine întinatul, Iisuse, scoate-mă pe mine desfrânatul, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Vii for de gânduri îndoielnice, având înăuntru Petru se afunda, iar văzându-te pe tine, Iisuse, fiind cu trup și umblând pe apă, te-a cunoscut pe tine, Dumnezeu cel adevărat, și primind mâna ta cea mântuitoare a zis: Aleluia! Auzit a orbul, Doamne, că Tu treci pe cale și a strigat: Iisuse, Fiul lui David, miluiește-mă! Și chemându-l ai deschis ochii lui, luminează cu mina Ta și ochii cei cugetători ai inimii mele, ai celui ce grăiesc. Iisuse, ziditorul celor de sus, Iisuse, răscumpărătorul celor de jos, Iisuse, pierzătorul celor de dedesubt, Iisuse, frumusețătorul făpturilor, Iisuse, mângâierea sufletului meu, Iisuse, luminătorul minții mele, Iisuse, veselia inimii mele, Iisuse, sănătatea trupului meu,
Iisuse, Mântuitorul meu, mântuiește-mă! Iisuse, Luminătorul meu, luminează-mă! Iisuse, izbăvește-mă de tot chinul! Iisuse, mântuiește-mă pe mine nevrednicul! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Precum ne-ai răscumpărat pe noi de demult din blestemul legii, cu sângele cel izvorător din Dumnezeu Iisuse, așa ne scoate pe noi din lanțurile cu care șarpele ne-a împiedicat pe noi, prin patimile cele trupești și prin îndemnările spre desfrânare și prin trândăvirea cea rea pe cei ce scântăm ție. Aleluia! Văzând prunci evreilor în chip omenesc, pe cel ce a zidit pe om cu mâinile și cunoscându-l pe el a fi stăpânul, s-au nevoit cu stâlpări ai plăcea lui strigând, Osana! Iar noi aducem ție cântare, grăind. Iisuse, Dumnezeul cel adevărat, Iisuse, Fiul lui David, Iisuse, Împăratul cel preaslăvit, Iisuse, Mielul cel nevinovat, Iisuse, Păstorul cel prea luminat, Iisuse, Păzitorul prunciei mele, Iisuse, Îndreptătorul tinereților mele, Iisuse, lauda bătrâneților mele, Iisuse, nădejdea cea de la moartea mea, Iisuse, viața mea de după moarte, Iisuse, liniștea mea la judecata ta, Iisuse, dorirea mea nu mă rușina pe mine atunci, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Vestirea și graiurile propovăduitorilor celor de Dumnezeu purtătorii, plinind-o, Iisuse. Pe pământ te-ai arătat și cu oamenii ai viețuit, Cel ce ești neajuns și durerile noastre le-ai ridicat. De unde cu rănile tale noi tămăduindu-ne, ne-am deprins a cânta, Aleluia! Răsărita în lume luminarea adevărului tău și s-a izgonit înșelăciunea cea diavolească, Mântuitorul nostru, că idolii nerăbdând tăria ta au căzut, iar noi dobândind mântuire, mulțumire ți-aducem cântând așa. Iisuse, adevărul cel ce izgonești înșelăciunea, Iisuse, lumina cea mai presus de toate luminile, Iisuse, Împărate, întăritorul tuturor tărilor, Iisuse, Dumnezeule, Cel ce petreci într-o milă, Iisuse, pâinea vieții, sătură-mă pe mine cel flămând,
Iisuse, izvorul înțelepciunii, adapă-mă pe mine cel însetat. Iisuse, veșmântul cel de veselie, îmbracă-mă pe mine cel întinat. Iisuse, acoperământul cel de bucurie, acoperă-mă pe mine nevrednicul. Iisuse, dătătorul celor ce cer, dă-mi să plâng pentru păcatele mele. Iisuse, cel ce afli pe cei ce caută, află și sufletul meu. Iisuse, deschizătorul celor ce bat, deschide inima mea cea ticăloasă. Iisuse, răscumpărătorul păcătoșilor, curățește fără de legile mele. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Vrând să descoperi taina cea ascunsă din veac, ca un miel spre junghiere te-ai adus, Iisuse, și ca o oaie fără de glas înaintea celor ce o tund, și ca un Dumnezeu din morți ai înviat, și cu slavă la ceruri te-ai înălțat, și ne-ai ridicat pe noi care scântăm ție. Aleluia! Arătata făptură minunată, arătându-se nouă Făcătorul, că din Fecioară mai presus de fire s-a întrupat și din mormânt a înviat, nestricând pe cețile. Și la apostol prin ușile încuiate a intrat cu trupul, drept aceea minunându-ne cu credință, grăim acesta. Iisuse, cuvântul cel necuprins, Iisuse, cuvântul cel nevăzut, Iisuse, puterea cea neajunsă, Iisuse, înțelepciunea cea mai presus de cuget, Iisuse, Dumnezeirea cea de necuprins înscris, Iisuse, domnia cea nenumărată cu ani, Iisuse, împărăția cea nebiruită, Iisuse, stăpânirea cea fără de sfârșit, Iisuse, tăria cea prea înaltă, Iisuse, puterea cea veșnică, Iisuse, Făcătorul meu, miluiește-mă! Iisuse, Mântuitorul meu, mântuiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Văzând străină întruparea lui Dumnezeu, să ne străinăm din lumea cea deșartă și mintea spre cele dumnezeiești să o suim, că pentru aceasta Dumnezeu pe pământ s-a pogorât, ca să ne ridice la ceruri pe noi, cei ce cântăm Lui, Aleluia! Între cei de jos și dintre cei de sus, nici cum nu s-a despărțit cel negrăit, când de voie pentru noi a pătimit, și cu moartea sa, moartea noastră a omorât-o, și cu învierea sa dăruit viață celor ce cântă.
Iisuse, bucuria inimii, Iisuse, tăria trupului, Iisuse, lumina sufletului, Iisuse, repejunea minții, Iisuse, bucuria cunoștinței, Iisuse, nădejdea cea aleasă, Iisuse, pomenirea cea prea veșnică, Iisuse, lauda cea mai presus de ceruri, Iisuse, slava mea cea prea înaltă, Iisuse, dorirea mea nu mă lepăda pe mine, Iisuse, păstorul meu, caută-mă pe mine, Iisuse, mântuitorul meu, mântuiește-mă, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Toată firea îngerească, Iisuse, fără de încetare, slăvește preasfânt numele Tău în ceruri strigând: Sfânt, Sfânt, Sfânt! Iar noi, păcătoși pe pământ, cu buze de Tine cântăm: Aleluia! Peritorii cei mult grăitorii vedem, tăcând ca niște pești fără de glas, despre Tine, Iisuse, Mântuitorul meu, că nu se pricep să spună cum Dumnezeu, cel neschimbat, petrec și om de plin. Iar noi, minunându-ne de o taină ca aceasta, cu credință grăim acesta. Iisuse, Dumnezeul cel prea veșnic, Iisuse, Împăratul împăraților, Iisuse, Stăpânul stăpânitorilor, Iisuse, Judecătorul celor vii și al celor morți, Iisuse, nădejdea celor fără de nădejde, Iisuse, mângâierea celor ce plâng, Iisuse, slava săracilor, Iisuse, nu mă judeca pe mine după faptele mele, Iisuse, curățește-mă după mare mila Ta, Iisuse, izgonește de la mine trândăvirea, Iisuse, luminează-mi gândul cel tainic al inimii, Iisuse, dă-mi aducere aminte de moarte, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Vrând să mântuiești lumea, răsăritule a răsăriturilor, venind către apus la firea noastră cea întunecată, te-ai smerit până la moarte. Drept aceea s-a prea înălțat numele Tău mai mult decât tot numele, și de la toate făpturile cerești și pământești auzi: Aleluia! Împărate cel prea veșnic, mângâietorule cel adevărat, Hristoase, curățește-ne pe noi de toată întinăciunea, precum ai curățit pe cei 10 leproși, și ne tămăduiește pe noi, precum ai tămăduit sufletul cel iubitor de argint al lui Zaheu vameșul, ca să cântăm Ție cu milință
acesta. Iisuse, vistierul cel nestricat, Iisuse, bogăția cea neîmpuținată, Iisuse, hrana cea tare, Iisuse, băutura cea nesecată, Iisuse, îmbrăcămintea săracilor, Iisuse, folositorul văduvelor, Iisuse, apărătorul celor lipsiți, Iisuse, ajutătorul celor osteniți, Iisuse, îndreptătorul celor străini, Iisuse, cârmaciul celor ce înnoată pe mare, Iisuse, liniștea celor învăluiți, Iisuse, Dumnezeule, ridică-mă pe mine cel căzut, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Cântare cu totul de umilință aduc ție eu, nevrednicul, și stricție ca și cananeanca. Iisuse, miluiește-mă, că nu am fiică, ci trup, care cumplit este stăpânit de diavolul, și cu patim și curgie este aprins, și dă-mi tămăduire mie celui ce scânt. Aleluia! Luminătorul cel primitor de lumină al celor dintr-un tunericul necunoștinței, Pavel, care mai înainte te zgonea pe tine, socotind puterea glasului celui de Dumnezeu înțelepțitor, și-a limpezit pornirea cea rea a sufletului. Așa și mie luminează-mi luminile cele întunecate ale sufletului, ale celui ce grăiesc ție. Iisuse, împăratul meu cel prea tare, Iisuse, Dumnezeul meu cel prea puternic, Iisuse, Domnul meu cel fără de moarte, Iisuse, ziditorul meu cel prea slăvit, Iisuse, îndreptătorul meu cel prea bun, Iisuse, păstorul meu cel prea îndurat, Iisuse, stăpânul meu cel prea milostiv, Iisuse, mântuitorul meu cel prea milosând, Iisuse, luminează mintea cea întunecată cu patimile. Iisuse, tămăduiește-mi trupul cel rănit cu păcatele. Iisuse, curățește mintea de gândurile cele deșarte. Iisuse, păzește-mi inima de poftele cele viclene. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Dăruiește-mi har, deslegătorule al tuturor datorilor, Iisuse, și mă primește pe mine cel ce mă pocăiesc, precum ai primit pe Petru, care s-a lepădat de tine, și mă cheamă pe mine trândavul, precum de demult pe Pavel, care te prigonea pe tine, și mă auzi pe mine cel ce scânție. Aleluia!
slăvind învierea Ta, Te lăudăm toți și credem cu Toma că Domn și Dumnezeu ești, Cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și va să judeci vii și morții. Atunci, adică mă învrednicește șederii de-a dreapta pe mine cel ce zic. Iisuse, Împăratul cel mai înainte de veci, mântuiește-mă. Iisuse, floarea cea cu bun miros, bine înmiresmează-mă. Iisuse, căldura cea iubită, încălzește-mă. Iisuse, acoperământul cel mai înainte de veci, acoperă-mă. Iisuse, veșmântul cel luminat, înfrumusețează-mă. Iisuse, mărgăritarul cel cinstit, luminează-mă. Iisuse, piatra cea scumpă, strălucește peste mine. Iisuse, soarele dreptății, luminează-mă. Iisuse, lumina cea sfântă, strălucește peste mine. Iisuse, de durerile cele sufletești și trupești, izbăvește-mă. Iisuse, scoate-mă din mâna potrivnicului. Iisuse, izbăvește-mă de focul cel nestins și de alte chinuri veșnice. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. O prea dulce și întru tot îndurate Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciune a noastră, precum ai primit cei doi bani ai văduvei, și păzește moștenirea Ta de vrăjmași cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, și de toate scârbele și rănile cele aducătoare de moarte, și din chinurile cele viitoare, scoate-ne pe toți, care scântăm Ție, Aleluia, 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 O prea dulce și întru tot îndurate Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciune a noastră, precum ai primit cei doi bani ai văduvei, și păzește moștenirea Ta de vrăjmași și cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, de toate scârbele și rănile cele aducătoare de moarte, și din chinurile cele viitoare, scoate-ne pe toți, care scântăm Ție, Aleluia, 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 O prea dulce și întru tot îndurate Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciune a noastră, precum ai primit cei doi bani ai văduvei, și păzește moștenirea Ta de vrăjmași și cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră,
de neputințe și de foamete, de toate scârbele și rănile cele aducătoare de moarte și din chinurile cele viitoare, scoate-ne pe toți, care cântăm ție, Aleluia, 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 Făcătorule al îngerilor și Doamne al puterilor, deschide mie nepriceputului mintea și limba, spre lauda preacuratului Tău nume, precum ai deschis auzul și limba celui surd și gângav de demult, ca să grăiesc și eu acestea. Iisuse minunate, mirarea îngerilor, Iisuse preaputernice, izbăvirea strămoșilor, Iisuse prea dulce, slava patriarhilor, Iisuse prea slăvit de tăria ocârmuitorilor, Iisuse prea iubit de plinirea prorocilor, Iisuse prea minunat de întărirea mucenicilor, Iisuse prea line, bucuria călugărilor, Iisuse prea milostive, dulceața preoților, Iisuse prea îndurate, înfrânarea puznicilor, Iisuse prea dulce, bucuria prea cuvioșilor, Iisuse prea curate, mintea cea întreagă a celor curați cu fecioria, Iisuse cel mai înainte de veci, mântuirea păcătoșilor, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Apărătorule cel mai mare și, Doamne, biruitorul iadului, ca cei ce ne-am izbăvit de moartea cea veșnică, cele de laude aducem ție noi robii tăi și zidirea ta, ci ca cel ce a îndurări nenumărate, de toate nevoile ne izbăvește pe noi, care scântăm ție, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai plâns pentru Lazar și lacrimi de întristare și de milostivire ai vărsat pentru dânsul, primește lacrimile mele, cu patimile tale vindecă patimile mele, cu rănile tale tămăduiește rănile mele, cu sângele tău curățește sângele meu și amestecă în trupul meu mireasma trupului tău cel de viață făcător. Fierea cu care vrăjmașii te-au adăpat, să îndulcească amărăciunea cu care potrivnicul m-a adăpat. Trupul tău întins pe cruce să întindă către tine mintea mea cea trasă jos de diavoli. Capul tău pe care l-ai aplecat pe cruce să înalțe capul meu cel pălmuit de potrivnici. Preasfintele tale mâini, pironite de cei fără de lege pe cruce, să mă tragă spre tine din prăpastia pierzării, precum a făgăduit preasfântă gura ta. Fața ta cea batjocorită cu pălmuili și cu scuipări, să umple de strălucire fața mea cea întinată în fără de legi. Duhul tău pe care l-ai încredințat Tatălui când erai pe cruce, să mă povățuiască spre tine prin harul tău. Nu am inimă plină de durere ca să te caut,
nu am pocăința, nici umilința care întorc pe fii la moștenirea lor. Nu am lacrimi mângâietoare, stăpâne, s-a întunecat mintea mea cu cele lumești și nu poate să caute spre tine cu durere. S-a răcit inima mea de atâtea ispite și nu poate să se înfierbinte cu lacrimile dragostei cele pentru tine, ci Tu, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeule, vistierul bunătăților, dăruiește-mi pocăință neștirbită și inimă îndurerată, ca să pornesc cu tot sufletul în căutarea Ta, căci fără de Tine mă voi înstrăina de tot binele. Dă-mi așadar, bunule, harul Tău, Tatăl care Te-a născut din sânurile sale fără de ani și mai înainte de veci, să înnoiască în mine închipuirea icoanei Tale. Te-am părăsit, Doamne, să nu mă părăsești, am ieșit de la Tine, ieși în căutarea mea, du-mă la pășunea Ta cea duhovnicească, numără-mă între oile turmei Tale prealese, hrănește-mă împreună cu ele din verdeața dumnezeieștilor Tale taine, căci inima lor curată este sălașul Tău și se vede întrânsa strălucirea descoperirilor Tale. Strălucirea Ta este mângâierea și odihna celor ce s-au ostenit pentru Tine în necazuri și în toate felurile de chinuri. Acestei străluciri mă învrednicește și pe mine, nevrednicul, cu harul și cu iubirea de oameni a Mântuitorului nostru Iisus Hristos, în vecii vecilor. Amin. Iisuse prea dulce, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Hristoase Iisuse, nimeni n-a greșit pe pământ din veac. O, Iisuse al meu, precum am greșit eu, ticălosul și rătăcitul. Pentru aceasta, Iisuse al meu, strig către Tine, milostivește-te spre mine cel ce cânt. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Iisuse prea dulce, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Hristoase Iisuse, străbate-mă cu frica Ta, strig către Tine, o Iisuse al meu, și mă îndreptează acum la limanul cel liniștit, ca mântuindu-mă, Iisuse al meu, îndurate, să-ți cânt ție strigând, bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Hristoase Iisuse, de mii de ori eu ticălosul, o Iisuse al meu, am făgăduit ție a mea pocăință, dar am mințit pătimașul. Pentru aceasta, Iisuse al meu, strig către Tine, luminează sufletul meu care petrece fără de înțelegere. Hristoase Dumnezeule al părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ai născut pe Hristos Iisus, în chip minunat și mai presus de fire, pe acela roagă-L, ceea ce ești cu totul fără prihană, să ierte toate păcatele mele, cele mai presus de fire Fecioară, ca mântuindu-mă să strig, bine ești cuvântată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup. Iisuse prea dulce, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Pe Manase, Iisuse al meu, pe vameșul,
pe desfrânata, pe desfrânatul milostive Iisuse, și pe tâlharul am întrecut, Iisuse al meu, fapte de rușine și de ocare, Iisuse. Și Tu, Iisuse al meu, întâmpinându-mă, mântuiește-mă. Iisuse prea dulce, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Pe toți cei ce au greșit de la Adam, Iisuse al meu, mai înainte de lege și în lege, Iisuse, și după lege, și în legea harului, Iisuse al meu, i-am covârșit cu patimile ticălosul ca un pătimaș. Și Tu, Iisuse al meu, cu judecățile Tale, mântuiește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, să nu fii osebit, Iisuse al meu, de slava Ta cea negrăită, să nu dobândesc, Iisuse, șederea cea de-a stânga, prea dulce, Iisuse, și Tu, împărtășindu-mă oilor Tale, celor de-a dreapta, Hristoase, Iisuse al meu, fă-mă odihnă ca un îndurat. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Iisus, născătoare de Dumnezeu, pe care L-ai purtat Marie, Fecioară curată, ceea ce singură nu știi de bărbat, roagă-L ca pe Fiul Tău și Făcătorul să izbăvească pe cei ce aleargă la Tine de ispite și de nevoi și de focul ce va să fie.